Hai să fim sinceri, cred că toți ne dorim mai mult de la zilele noastre. Dar ce-ar fi dacă secretul nu e să muncim mai mult, ci să regândim complet felul în care ne raportăm la timp? În minutele următoare, exact asta vom face. Vom deconstrui ideea de productivitate și vom construi un sistem care chiar funcționează. O întrebare care sunt sigur sună cunoscut. Senzația aia că ești pe o bandă de alergare, că depui efort constant, dar la finalul zilei te uiți în urmă și te întrebi, ok, și unde s-a dus toată energia mea? E o capcană clasică, dar e una din care putem învăța cum să ieșim. Și iată, exact aici vedem diferența esențială. Pe de-o parte, avem haosul reactiv al unei zile ocupate, care e dictată de notificări și de ce vor alții de la noi. Pe de altă parte, avem calmul intenționat al productivității. Diferența? La finalul zilei, una aduce epuizare, cealaltă un sentiment real de împlinire. Asta e cheia, de fapt. Toată lumea are la dispoziție aceleași 24 de ore, nu-i așa? Ce face diferența nu e cât de mult tragi, ci sistemul pe care îl folosești pentru a naviga orele astea. Fără un sistem, efortul se cam risipește în vânt, dar cu un sistem, fiecare acțiune construiește ceva. Bun, și atunci, cum arată sistemul ăsta? Păi, hai să începem cu începutul. Primul pilon, fundația, e despre direcție, pentru că fără claritate, orice efort e în zadar. Gândiți-vă la asta în felul următor. Poți să fii cel mai tare șofer din lume, dar dacă ai luat-o pe drumul greșit, viteza nu face decât să te ducă mai repede în direcția proastă. Așa că, înainte de a ne arunca la cum să facem lucrurile, trebuie să ne oprim o secundă și să definim de ceul. Asta e busola noastră. E filtrul care ne zice, ok, asta contează, restul e doar zgomot. Și cum filtrăm zgomotul ăsta? Ei bine, există o unealtă fantastică pentru asta, matricea Eisenhower. Problema e că majoritatea dintre noi trăim aici, în cadranul 3, stingând urgențele altora, răspunzând la mail-uri care par urgente. Adevărata magie însă, progresul real, se întâmplă în cadranul 2, acolo unde sunt lucrurile importante, dar nu urgente, planificare, învățare, dezvoltare. Aici se construiește, de fapt, viitorul. Ok, dar cum ne asigurăm că petrecem timp în cadranul 2? Simplu. Cu o regulă un pic ciudată, dar absolut genială. Mănâncă broasca. Ideea e simplă. Identifică sarcina aia cea mai grea, cea mai importantă a zilei, broasca, și fă-o prima. Gata. Orice s-ar întâmpla în restul zilei, victoria aia e deja în buzunar. Bun, deci acum știm ce trebuie făcut. Dar cum anume facem? Aici ajungem la pilonul 2, stăpânirea execuției. Cum transformăm intenția în ceva concret, în acțiune? Să fim serioși, în lumea asta a notificărilor constante, adevărata superputere e concentrarea. Conceptul ăsta de deep work sau muncă de profunzime e exact opusul la ce facem de obicei. Zeci de sarcini mici, superficiale, valoarea aia reală, progresul ăla pe care îl simți, se naște doar în momentele astea de focus total. Și cum antrenăm mușchiul ăsta al concentrării? O metodă super simplă și incredibil de eficientă e tehnica Pomodoro. E ca un antrenament la sală pentru creier. Sprinturi de 25 de minute de muncă intensă, urmate de o pauză scurtă. Și dintr-o dată, muntele ăla de muncă pară doar o serie de dealuri mici pe care le poți urca pe rând. Uite un citat care spune totul. Știm cu toții, motivația vine și pleacă. E ca un musafir neanunțat. Voința se termine și ea, e o baterie care se descarcă. Deci, cine salvează în zilele alea mohorâte, când n-avem niciun chef? Un singur lucru, sistemele pe care le-am construit. Și sisteme poate sună complicat, dar nu e deloc așa. Uite, două exemple geniale în simplitatea lor. Regula de 2 minute. Dacă ceva ia sub 2 minute, fă-l acum. Gata. Asta elimină o grămadă de dezordine mentală. Iar stivuirea obiceiurilor e ca și cum ai lega un obicei nou de unul pe care l-ai deja, făcând autostopul pe el. Automatizezi progresul. Perfect. Deci, avem direcția, știm cum să executăm, dar cum facem să nu clacăm după o săptămână? Cum transformăm asta într-un maraton, nu un sprint epuizant? E bine, aici intră în scenă pilonul 3 și poate cel mai important, sustenabilitatea. Și asta e o întrebare care schimbă tot jocul. Timpul e fix, 24 de ore și gata, nu putem face mai mult. Dar energia, aici e cu totul altă poveste. Energia o putem reface, o putem crește, o putem gestiona. Adevărata productivitate nu e despre a munci non-stop, e despre a gestiona ciclurile astea, muncă intensă, apoi recuperare, sprint, refacere. Și nu e doar un singur tip de energie, e ca și cum am avea 4 baterii diferite. Avem bateria fizică, somn, mâncare, chestii de bază, cea mentală, focusul, cea emoțională, cum ne simțim, optimismul, și cea spirituală, scopul nostru, de-ceul.
Dacă una singură e pe roșu, le trage pe toate în jos. Bun, dar cum știm că suntem pe drumul bun? Cum ajustăm din mers? Simplu, cu o revizuire săptămânală. E momentul ăla în care te oprești din tăiat copaci și îți iei timp să ascuți fierăstrăul. Răspunzi la 3 întrebări simple. Ce a mers, ce n-a mers și ce fac diferit? E GPS-ul sistemului nostru. Și, inevitabil, o să vină și zile proaste. Toți le avem. Ce facem atunci? Aici e o regulă de aur. Nu rata niciodată de 2 ori la rând. Să ai o zi proastă, nu-i capă de lume. Dar dacă ai și a doua zi la fel, abia atunci se formează un obicei prost. Ideea e să revii repede în șa, nu să fii perfect. Așadar, când punem toți acești piloni la un loc, direcție, execuție, sustenabilitate, ce obținem? Nu doar niște sfaturi. Obținem ceva mult mai puternic, un sistem de operare complet nou pentru viața noastră. Uitați-vă un pic cum se leagă toate. Totul pleacă de la de ce. Apoi, prioritizăm ce e cu adevărat important. Ne protejăm focusul ca pe ochii din cap. Construim sisteme care rulează automat. Gestionăm energia, nu doar timpul. Și la final de săptămână reflectăm și ajustăm. E un motor care se autoalimentează. Și asta e poate cea mai importantă idee din tot ce am discutat. Productivitatea în sine nu e scopul. Nimeni nu vrea să aibă pe piatra de mormânt a bifat multe sarcini. Nu, scopul e să ne eliberăm, să câștigăm timp și energie pentru ce contează cu adevărat. Productivitatea e doar alta, ca un ciocan. Deci, întrebarea cu care rămânem nu e cum să fiu mai productiv. E alta, mult mai profundă, mult mai personală. Acum, având la dispoziție unealta asta, ciocanul ăsta, întrebarea e ce anume, ce lucru măreț merită cu adevărat să construim cu el.